acu. Server Am east. setup-ul ăsta la mașina mea, văd că e acum pe understeer. Dracu să le... Cum mi se zice la server? Am găsit. Ce, plouă? Ah. Ce să plouă, mă? Nu suntem pe același server? Nu, că așa mi-a arătat la început că plouă. Am pus loading screen. Mid exit's clear. Push. Your brakes are cold. Be Mamă, dar careful. aici poți să stai mult curbile astea, văd. Da, da. că zic Da, da. nimic. De asta zice că e tricky, că nu știu cât pot să fur. Dacă Maxim. fur prea mult, te-ai dus. Ce întrebare e asta? Cât poți să furi? Răspunsul e naționalitate pe buletin. Haideți băieții cu lap time-urile alea bune. Și n-am intrat bine pe Că server. n-am pus că încă un apasă. lap time. Up. Ohoho. Întoarnă-te odată. Băi, deci, rota stânga față moare, mă. Ce faci? E galbenă. E galbenă și are See presiune through 28. walking going into Sterling's. Asta e presiunea. Oricum altceva nu ai de făcut. Am văzut că aveai traiectorii la maxim deschise. Nu folosesc ăla. Acum sunt pe preset-ul agresiv. You're locking your right front going into Paddock Hill. Bă, dar ce fure aici. Este ignor direct track limits-ul. The leader has just done a 126.90. Care strică markerele pe aici? Nu Da, eu. mă. Eu nu mă stau, mă, frate. Repede mă apeși. Te-am văzut parcat. No, și? De ce să... Păi ai intrat pe iarbă. Am intrat intenționat. Oh, shit, ți-am pierdut acolo. Time to go to garage, ia să vedem. Setup. 100 de grade stânga față, cam mult. E ok. Dă-mi asta, mă, frate. Repede, mă apeși. Ce-am văzut parcat. Ți-am pierdut acolo.
Bă, ce satană ai? The leader has just done a 126.00. E bine că merg cât de cât constant. Și eu merg constant prost. Asta înseamnă că intră ploaia și îi faci pe toți. Marele egalizator, da. Your brake temperatures are fine, Nu mate. înțeleg de ce e Lexus bun pe ploaie. Bar n-am. Așa. You're breaking up. Say again, please. Mamă. Hai să încercăm un alt setup. All clear on pit exit. You can push now. Your brakes are cold. Be careful. Asta de-am gastit ratio 17, frate, max. Nu cred că te ajută aia, ți-am zis, e mai mult de o preferință personală decât să mergi mai repede. Cold tires all round. Mamă, ce... Overshoot am făcut acolo. Back.
Tyre temperatures are fine. Good lap, that's your best in the session. Sector 3 is 1.8, off the pace. No. Sector 1 is 0.42, off the pace. Your brake temps look good. Sector 2 is 0.40, off the pace. P2. Sector 3 is 1.3, off the pace. You're locking your right front into Druids. You're a tenth off the pace in Sector 1. You've got 10 minutes of fuel remaining. Sector 2 is 0.36, off the pace. No, I didn't catch that. The leader's just done a 125.65. Sector 1 is 1.3, off the pace. You're 2/10 off the pace in Sector 2. The leader has just done a 125.44.
That's half fuel. You've used half your fuel. Hai, bă! Asociez și mie pe partea asta. Așa. Nu știu ce să fac cu cauciucul ăla, mă. E portocaliu maxim. Da, și eu am aceeași problemă cu partea asta. P2. Ce să-i faci? Hai să reducem break bias-ul. Sector 2 is Dar nu 1.2 cred că off e the de pace. vacunare. Ce Pur și să simplu are mai mult tipuri de lateral, ca circuitul ăsta și îți pune mai multă presiune. Și high speed, cornering poate. 5 minutes of fuel remaining. 5 minutes. Sector 3 is 1.9 off the pace. Hai, ce enervante zonele astea care sunt în afara liniei. Mhm. Modificat brake bias-ul, acum am un understeer de zile mari. Oversteer, pardon. Mi se duce fundul, Dar ce, cum ai pus mai mult pe față? nu știu, am pus mai puțin, There's a am car avut 5, behind. n-am Take pus care, și rejoin 3. him. Blue flag. We need to get some heat into these brakes. Mai mult pe față. Unde-mi fugi? Corla pe speed. Da, We've got cold tyres. We need to get some heat hai să into them. încerc setup-ul ăla, să încerc calul ăla pe YouTube. Să vedem unde va. Tot ca ăla. 1, 2 și 3. Ahoi! Așa-i? Hai să te până acolo.
Practic trebuie să fur la curbe de nu Sector e 2 is a adevărat. second off the pace. Ce e foarte noi, că îți faci muscle memory-ul pe o chestie și ți se degradează cauciucul. Și nu-i mai chiar acolo, curba aia. Da, se degradează tare aici, deci observ. Am făcut 2 turi și deja sunt la 2,9 mm. Sector 2 is 0.46 off the pace. Și aproape 100 de grade. Cred că dau la 25 PSI. Dar unde e gripul? Te auzi încet. Cred că vorbeam încet. Ah, ok. Știam că dau la 25 de PSI încă un pic și ajung la presiuni de bicicletă. Eu n-am înțeleg cum gripul. Fac cu skill. Sector 3 is 2.6 seconds off the Ca pace. să repară. Primul sector e aiurea la mine, că am instabilă. Bă, voi învârtiți așa în 180 de grade volanul, în curbe. No, n-ajung la 180. Eu de ce ajung? 90. Your tire temperatures look good. M-am primul viraj. Da, Nu am bine, 180. Că intru... Parcă nu este grip, de aia fac asta. Sau ai understeer. Da, aia Da. am știu. Ok. Setup-ul lui pește. Ați zis că setup-ul ăla părea mai Sector 2 is understeer la 0.8 ce off the pace. avea pe Dar nu roll vrea, bar Noni. pus. Deja sunt peste 180. Asta... Mărește unghiul ăla, E atent, raportul agresiv. de rotație. Agresiv preset. Iar înapoi unde am venit. Oici. Anti-roll bar-ul, ce ziceai că îmi dă? Stabilitate pe caroserie. Oh no, I Vreau just can't maxim, hear you. mulțumesc. O face mai rigidă. Dar în același timp nu mai poți să te sui pe curbs așa bine. Dar mă ridic nasul. Lasă-l așa cum e bine. Am intrat, am You're măcat locking your fronts into clearways. să-ți... Hai, bă. Sector 1 is 1.6 seconds off the pace. Iar e understeer. Nici n-ar părea cu prost. Bine că ai stricat panourile. Deci te-am ajutat. În cursă sigur o să fie stricate. Duce la după ele.
mă zic, ratio da. maxim. Mie mi-a plăcut. Am și cu Pro în aceeași ură. Mie nu. Glumesc, că nu fain. Îți place să fii tryhard. Să vadă acolo locul întâi, eh? Da, da. Că eu stau un ceas ca să văd locul 4. Ești locul 1 pe locul tău. Nu pe locul meu, See it pe right front locul locking into stafide ăla. Ăla nu îl bas că e campion. Nu știu cum să zic. Îl are câte zeci de milioane, man. Bravo, boss! 2000, cât avem noi în contă? Da, da, ăla joacă și You're a second off the pace in sector 1. este asta. Ce ai zis? Ăla face și e-sports. E logic. I didn't catch that. Dar ceilalți din Pro ce-s? Jaloane, ce-s? Joacă la ceva? Off the Dar nu pace. i-ați urmărit, nu i-ați căutat. Nu toți. Nu, unii s-au angajat la Amazon. Ah, Doi din ei știu că lucrează la Amazon, nu știu ceilalți doi care am avut. Misha ăla, 10 minutes of fuel remaining. de Pro. Ăla lucrează la Amazon și mai este. de la Și noi am avem pensat ceva Pro. Erau unul anul trecut care l-am văzut eu, dar nu cred că a fost săptămâna trecută. Lua locul 2 anul trecut ăla de la noi la Pro. Dacă nu mă înșel. Frumos mapă Kazan. Am văzut. Dacă ridic rear wing-ul trebuie să fie ridicat ca să apese mai mult pe spate sau lăsat. Mai mare. E mai mare numărul cu atâta pas mai tare. Ok. Dar trebuie să umble și la right height. Da, l-am lăsat mai jos și am ridicat tare pe Hai să vedem. Bine, caldeu. Now you're breaking up. Sector 1 is 0.28 off the pace. Mamă, ce mi-au fugit. Sector 2 is 0.45 off the pace. Luat lap invalidated, Alex. Nu. Cum nu, că ai mers Ce? la... Mi-a părut că ieși din pe track. That's your quickest lap in this session. Sector 3 is 1.7 off the pace. Tura asta nu, n-am ieșit de pe track.
Ah, Nu! acum am ieșit. Sorry! Am pus frână, dar n-am fost. Eu am încercat să intru acolo cu o viteză mai sus și nu mi-a ieșit. Sector 1 is 0.38 off the pace. Uite, tura asta o iau serios. Hai că-ți dau loc, îți fac loc, du-te. Am făcut-o cam Bă, instabilă dar ce-i cu acolo. understeer-ul ăsta, mă? Ce-i cu el? La mine invers acolo, sus acum. Oh, shit. Nu mă așteptam. Your exit is clear. Your brake temperatures are low. We need to get some heat into them. Și eu sunt amuzant, intru cu viteză mare, încerc să virez și zic, ce-i cu understeer? Corect. Zic, de ce nu ești Formula 1? Poți să o faci de Formula 1, dar nu mai ai viteză în linie dreaptă. Aici îmi cam trebuie, parcă. Un pic. Hai mă, de dracului. All clear. Push now. Vai, păcătosă-i curba. Ce mai îmi place iarba verde de acasă. Fix acum când ai zis, am văzut un aero flag. Hop! Auzi ce fain sună aerotul ăla, doamne! Vezi 10-le. E virajul ăla acolo, pe frâna aia, nu înțeleg. You've just done a 4:36.9 seconds. Ți You're se dă looking la at right front noapte going sau? into Paddock Hill. The guy behind has just done a 1:29.32. Hai să vin și eu la bronz. Ceau. Lefts are clear left. Mă, frate, hai să ne uităm la un track guide totuși. Văd că nu, ceva nu știu. Ce
pic, n-am fost atent și era să mă duc. Auzi tu, Zamă, nu-i mai grea asta ca Bathurst? Aparent. Hey everybody, my name is John and welcome to another one of our in-depth track guides for Asetto Corsa Competizione on the Traction channel. Pentru mine e mult mai stabilă mașina pe circuitul Heading into ăsta. Paddock Hill decât Bend, you era want to move towards the left of the Australia. circuit, braking at the 2 marker. Și mi se pare Although you mai can ușor also din use the cauza orange asta. paint on the Armco barrier as a reference, because in a race, somebody will probably already destroyed the other one. Change down to 3rd and stay wide on entry, giving yourself a nice Congratulations, late ceva apex. silver medal. Use the curb on the inside if your car allows and open up the steering, utilising all of the exit runoff area. For Apărut Druids, pe brake ecran. just a touch before the orange mark on the wall situated right before the bridge, changing down to 1st gear. There are usually 2 ways of tackling this corner, either a V-shaped line or a U-shaped line. With the way the grip works in this game, I would suggest going for a U-shape at first, turning in nice and early and hugging the inside curb, but avoiding the fancy raised bits that come up towards the end. Cât era Short shift to track second, tempo aici? open up your steering and 20 use the de exit grade? curb. Just be careful not to give it too much of a Habar bootful n-am. and end up where Nigel Mansell's Mondeo did in 1998. Move back to the right in order to straighten the braking zone for Graham Hill Bend. Brake just before the curb, down to 2nd gear, turn in and aim to hit the apex about mid-corner, applying the power as early as possible. Again, use as much of the exit curb as you need and just watch out for the oversteer. For certies, you want to brake just after the 1 board. This is another corner with multiple lines and will likely require some experimenting. Personally, I like to aim for the middle of the road on entry, trail brake and carry a decent amount of speed whilst being wary for understeer. Aim for a late apex, getting the car rotated by increasing the steering lock midway through the corner and rolling off the brake more. Use the Ai, curb am on the făcut inside and deloc. power away up the hill. It's absolutely crucial to get on the power as early as possible here because of the long back straight, so if you can be fully on it before you hit the apex, then your lap time will reap the benefits. As you exit and open up your steering, just be careful with oversteer, especially in mid-engine cars such as the Ferrari and the McLaren. Use the exit curb, but watch out for the bump at the end of it, which I avoid by coming back onto the circuit just slightly earlier. Drift back to the left on the straight and prepare for Hawthorne Bend, which is the fastest on the circuit. Here, you want to brake and turn just before the 1 board, shifting down to 3rd. Bată tata. Aim for a late apex. On this particular example, I got a little bit of oversteer, so it could have been smoother, and you can also take a slightly narrower line through here Bă, if your car miroșul does not go into cauciucul the de late pe apex. față, Get on stânga. the power as early as possible and use the Ce exit fac curb. cu el? On this corner, you can get away with kicking up a little bit of Și am și pressure. Eu reușesc să 29. duc până la 100 But de if you avoid grade. the atât. mid-corner oversteer that I had, you shouldn't need to 29 run quite that PSI. wide. La cât e? For Westfield Bend, brake just before the 1 board, shift to 3rd and get the Prea car mult. in and over the curb, carrying as much speed as possible. Uite-te Get cât back on the fură. power early and use all of the exit curb and matting. Se uiți Steer pe to the YouTube? left through Dingledale in Yeah. order to set yourself up for Sheens. Repeat, please. Brake briefly and shift down to 3rd before hauling the car in early. It's a blind corner, so quite often there's a temptation to hesitate with the turn-in, but practice makes perfect and it can be a very satisfying corner once you get it right. On the exit, just make Cred sure că you keep putem 2 să wheels furăm inside the white cât line. se văd Get urmele de quickly back over to the cauciuc right and pe straighten the car up for marginile alea. sternness. Brake just before the 1 board, change down to 2nd and use the banking to guide the car in towards the mid-corner apex. Apoi eu intru la Use pit all numai of să the schimb un curb, cauciuc, power nu on early 4. and run all the way out as usual to the exit curb. Again, on this occasion, I got a little bit of oversteer with the way the Ferrari handles and has been set up. So if you want to Așa te avoid this, you can go in a descalificăm. different direction with car and setup choices. For Clark Curve, brake at the 1 marker board. Shift down to 3rd and roll in, aiming to hit the apex around about the midpoint of the corner. Use the curb on the inside and get the power down nice and early, using as much track as you need. Trebuie să fie un plugin care să te bage direct în fiecare curbă și să repeți curba aia de 1000 de ori. Da. Te bagă în viteză optimă, You can take a little îți bit dă o off the secundă de inside răgaz at și the end, iară te bagă. Picking out onto the circuit, and you're going to be pretty much dropped straight into the apex of turn 1. So do be careful when exiting the pit lane and keep an eye out for traffic. As part of that traffic Nu pot approaching mai mult de turn 1, 25-40, otherwise ce? known Cum? as Paddock Hill Bend, you'll be wanting to get up to the left-hand side of the circuit and braking roughly around here, about 70 to 80 meters before the corner. It's going to be a pretty short braking zone into the first corner as we want to be carrying the speed in, but we want to take a nice sweeping line from the outside into our apex here just after the 2 pillars. You want to try and stay off the inside curb. Despite its slightly notchy appearance, it is quite smooth in terms of geometry, but taking the curb will bounce the car out wide.
For the exit, Ah, you want to be man, pretty much I'm full gonna sketch throttle it as you around. come through the Goodbye. compression and start going uphill again. You can use the curbing on Are the exit, and kapısı there's a Maxim piece stop of green over painted istiyor. tarmac available for you as well. But do take care, as dipping your wheels onto the gravel will hurt your momentum up the hill. With the braking zone into turn 2 being on quite a steep incline, we can actually get on the brakes quite a bit later than you would typically expect, and we'll be doing so here just before the 50-meter board, shifting heavily down into first gear and pointing the car straight for our first apex. This is going to be our first pretty early on in the corner, where we're going to ride the curb and let the car run a little bit deep through the mid corner and then bring it back for a second later apex for the exit. You want to avoid the curb in the middle of the corner because there's quite these large notchy bubbles on the curbing itself, and hitting those with the tyres will heavily unsettle the car and most likely see the car trying to break traction and spin away from you. The exit curb is serrated with some grasscrete Cu that volanul features pe just 180 beyond de it. grade. It's perfectly usable in the dry if you find yourself running out that wide. However, in the wet, you'll be wanting to avoid running this, as it will cost you the traction coming off the corner. On the approach to turn 3, you will need to get the car over to the right hand side and as straight as possible, ready for the very short braking zone. This is it just as we come past the 50-meter board that is there, and it's a short ride on the brakes as we drop down into second gear and chuck the car into the corner. Our apex is just here after this third pillar, midway through on the serrated curb Te on the rezolva cu inside. You temperaturile? should be fine to run this curb both in the dry and also the wet conditions, considering the corner is relatively low îi fac to brute force medium aici. speed. For your exit, however, you'll be fine to run this in the dry, but you'll be wanting to stay clear from the curb and the grasscrete that's there on the exit, as that will cost you the traction. You Efectiv, can run pretty far out roșu wide here as well, cauciucul. providing that you keep Bine. the left-hand wheels on A, the nu-ți red rezistă and white 40 de curbing. minute, să știi. Turn 4 sees us entering into Surtees, and our braking point is just after we come past this 50-meter board I-am here, pus... just before we get to Așa. the end Vezi of să iei the Armco barrier that is painted mână Mărește orange. brake You're going to be ducturile shifting la down maxim into second și gear, am and we'll micșorat be looking presiunea. to hook up this late apex. Bine, erau The pe... corner Pe requires partea quite stângă an am open 1,5 sweeping PSI line mai coming puțin from decât out dreapta. wide, trying to keep the car in the middle of the circuit coming through the midsection, and then bringing it back in tight for this late apex, as the drive off of here Ecu and out map-ul through the are- exit is going to be are key for the o treabă long aici. back straight. Nope. The exit curbing itself has Nu, a ăla e cu slight step consumul to mai it, but mult it's și mostly puterea. smooth and flat. However, by the time that you reach this curb, trying to apply the power for, we'll be heading out of turn 5. Our braking point is just after the 100-meter board around this sort of mark, and it's a very short braking zone where we'll just drop the car down into 4th gear and float it in towards the apex. Era unul build-uri la mașini Now, care the puneau apex eco-map itself diferit. is at this point here, as close to the inside dar noi curb nu as you can mergem, possibly get. It's very, very thin, and it looks multe quite bumpy, ore ca but să actually the conteze curb itself consumul. is it. You can see come Să into facem turn pit-stop-uri 6, și and our chestii de braking genul. point is here just before the 50-meter board. We'll be braking hard, shifting down Noi se merge into fără third pit-stop, gear, deci nu prea and then contează, poți să guiding the pui cel car mai in agresiv. towards our apex, where we'll be clipping this sawtooth curb on the inside at this point here. There's nothing too special to this corner, it's just a case of trying to maximize and carry the speed through the turn. Now, too wide into the gravel and into turn 7 Sheen curve. This is our braking point, roughly around here, just as we're coming up to the 50-meter board, and we're going to be throwing the car into the right over the crest and into a blind apex. There is nothing as difficult here as trying to spot the Bun, hai să vedem, am învățat ceva. Să vezi ce rage quit își dă. Watch your mirrors, there's a car approaching. Blue flag. Ah, fuck, am uitat să schimb frenele. Știam eu de ce nu frenează cum trebuie. Ce faci?
Ah, Your tyres are cold, watch out. Ah, Can't aim, mate. Eureka! ja, face sens. Seeing right front locking into Druids. Brake temperatures are okay. Băcito, băcito, am băcito. You're 2/10 off the pace in sector 1. Uite ce larg trebuie ieșit acolo. Bine. Un pic am spart mașina.
That's your fastest lap today. That was a 127.28. Mille. Hai mă, că mi-ai scos o secundă, excelent. Sector 1 is 0.39 off the pace. Tire temperatures are good. Așa, mă. Okay, I'll leave you to it. Ah, nu-mi vine să cred, aveam o secundă jumătate și am pierdut-o. No. Fuck! Și era un timp așa bun. Oare ne bagă pe noapte? No, nu cred. Ar fi interesant. Da. A treia și a patra curbe fac probleme. Nu-i place deloc locurile astea să întoarcă acolo. Ce iubesc curba asta.
nu înțeleg, odată prea mult, odată prea puțin. Ce-ai? Eu? Nu, eu am fost... Nu mai vrem mama. A? A, bine. Mamă, ce temperatură în față. Să apreci. Poate mai târziu. Ciao. Hai. Nu, s-a dus ăsta. Da. Mă duc și eu. Imediat. Așa mă cred în tine. Pune să am camera pe mine să vezi cum mă duc. Știu să mă duc și eu ca tine în parapeți. Eu fă timpul meu. No, hai frate. Așa, asta vreau. Răutate. Verstapinitate. Eu vorbeam cu mașina. Too bad. Nu înțeleg curajul ăsta să ne bag picioarele. Ăla de sus? Da. Doamne.
mie, că mă uit. Ia zi, mă, că te las, du-te, du-te. Aoleu, știu. Hai să alunecăm. Hai să lunecăm. On your right. Hold your line, clear right. Așa că ne-am stricat amândoi. Da. Bine, mă duc, că trebuie să și mănânc și să mă culc și... Uite-te. La cât îi trezești mie? La 6. Uai, și cum îi? Cum să fie? Noapte. Cum poate să fie? Și la că vii acasă? La 3. După ce ai băgat un cârnaț, Da. așa e